Temperaturile scăzute din ultima perioadă, ploile însemnate cantitativ și umiditatea ridicată au afectat în mod considerabil plantațiile de pomi fructiferi. Specialiștii spun că în această perioadă este necesar să se aplice tratamente pentru a salva pomii afectați de intemperiile vremii și implicit recolta. Ploile din ultima perioadă, umiditatea și temperaturile scăzute favorizează apariția mai multor boli în cazul pomilor fructiferi, care pot compromite atât planta cât și producția. Specialiștii spun că soluția o reprezintă tratamentele. La pomii fructiferi acum este cu atât mai mult cazul să se facă tratamente, pentru că ploile în exces, umiditatea atmosferică ridicată, temperaturile relativ scăzute față de normalul acestor perioade duc la apariția unor boli care se simte extraordinar de bine și se înmulțesc extraordinar de bine în acest context. Iată, de exemplu, la măr, în aceste condiții, proliferează rapănul. Este o boală care este o boală de o ciupercă care atacă atât ramurile, atacă atât frunzele, atacă muguri, atacă inclusiv fructele, le depreciază calitativ și cantitativ. Ei, această boală proliferează teribil în această perioadă. Sigur că aici trebuiește să instituim de urgență tratamente. Sigur că nu un singur tratament, pentru că aici vorbim de o combatere integrată, vorbim de o combatere pe perioadă lungă de timp, pentru că ciuperca nu se oprește la un singur tratament, are efect până la recoltare. Este focul bacterian care atacă inclusiv mărul. Focul bacterian care este o viroză ce nu poate fi tratată. Se manifestă prin înnegrirea vârfurilor ramurilor și mumificarea lor și se depreciază frunzișul și ca atare tot sistemul de alimentație a pomului. Sunt o grămadă de dăunători care de asemenea trebuie stârpiți prin aplicarea de tratamente. Dăunători cum este păduchele de San Jose, cum este gărgărița florilor de măr, sunt afide, sunt păduchi de toate felurile. Sunt omizi defoliatoare, omizi miniere care atacă frunzișul, rămâne pomul fără frunze și nu mai poate face, nu mai are bucătărie să țină plantele, fructele în viață. La păr, de asemenea, sunt boli asemănătoare întrucâtva și dăunători cu cei de la măr. Apoi sunt o grămadă de boli care proliferează teribil în această perioadă la sâmburoase, la cireș, vișin, caiz, piersic și în primul rând și în condiții excepțional de bune în anul ăsta, monilioza, care face ravagii la aceste specii. Se combate, aș spune, destul de greu, deși pare simplu la prima vedere, dar hifele ciupercii pătrund pe sub scoarța ramurilor, pe sub muguri, se ascund mai exact și sunt greu de tratat. Deși avem de multe ori obiceiul de a face lucrurile după ureche, e bine să cerem sfatul specialiștilor, atât cu privire la soluțiile folosite, cât și cu privire la concentrațiile acestora. În mod normal, instituțiile statului care se ocupă cu această problemă trebuiește, în primul rând, să facă o prognoză a ceea ce se întâmplă din punct de vedere al bolilor și dăunătorilor, după care face avertizarea, adică anunță pe cei care au livezi că trebuie să facă tratamentul respectiv. Deci ea se face instituționalizat, se face de către niște oameni pricepuți, cu niște aparaturi specializate. Sigur că... Și în anumite concentrații. Sigur că în condițiile în care sunt o multitudine de proprietari de livezi, de suprafețe mici, este mai greu să comunici cu toată lumea.
și să trimiți avertizări și mai departe. Nici nu există o evidență a acestor plantații în registrele acestor instituții. Inspectoratul de Protecție a Plantelor face încă astfel de prognoze și este foarte bine, dar activitatea ar trebui intensificată pentru că este insuficientă, după părerea mea.